Eu sunt viorul vostru preferat și astăzi vreau să spun că facem un episod de data asta cu Akinator. Al doilea episod de Akinator, am văzut că primul mi-a plăcut destul de mult și astăzi mi-a spus cineva în comentarii să îl caut pe Megalodon și pe Ceaușescu și pe lângă Ceaușescu să vă spun ce o să căutăm. Da. Pe Mario. It's me, Mario! Da. Hai să zicem că avem 12 ani și chiar avem 12 ani. Da, 12 ani. Is your character girl? Începem cu Megalodon. Nu, nu e o fată. Nu. Is your character real? Da, este adevărat. Linked? Nu. Nu cântă. Megalodon nu e actor. Nu știu dacă trăiește în asta. Nu? Da, cred. Da, e un animal. Founder of country. No. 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 Welcome Four Lakes. No. Megalodon aparent. Ăsta crede că joacă GTA 5. Ok, nu. Character live in water. Opa, yes. Of the Jack's Crew. Zic nu? Small, no. Da. Stai. Fish sau shark? Stai. Nu. From nursery, nu știu. No. A whale? No, it's shark. Pot să zic că da? Nu cânt. Nu are. Asta? Body. No? With what? Obsessed? Un megalodon e obsedat după apă. Nu. Nu, era aproape, dar... Bă, ăsta mi-a zis că e anaconda. Nu. Și... nu vom continua pentru că, da. Giant squid, crocodil... da, nu vrem să facem nimic aici. Da. După cum am spus, al doilea personaj va fi Ceaușescu. Ceaușescu. Să vedem dacă îl știe ăsta cu... pot să jur că ăsta deja știe la ce ne gândim. It is a girl? Nu. Nu. Da, existat. Nu are nicio legătură cu sport, nici așa. Nu a fost actor. Nu a fost actor. Nu. Da. Da. Nu este german. Nu este cu... Da. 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 Bă, ești nebun la cap! L-a găsit, uitați aici, Nicolae Ceaușescu. Oh my god, ăsta, v-am zis că știe deja la ce ne gândim. Oh my god. Wow. Wow, what the fuck. Cum să-l știi pe Nicolae Ceaușescu? Cum e posibil așa ceva? O să-l căutăm pe Mario acum, nu? Yes! Bravo! Fațare, tata, te-a ajutat! Nu, băgați în seama reclamele astea pe lângă... Nu contează, lăsați-le. Hai să încercăm Mario, nu? Nu? Stai. Nu e fată. Nu este. Nu. Wear shoes. Normal. Da, are... Nu, n-are mască. Da. Video game, have hair. Da, normal. Nu intru. Nu știu ce înseamnă, să fiu sincer să fiu.
100% no. Fight with a sword, no. Voice ending praise, no. Pranks. Nu, serios. You're a hat. No. Nu folosește arme Mario. Nu. Da, hai să mai continuăm. Use illusion. Nu. Ba da. Fight with his feet. Nu se luptă, înțelege. Of. Nu. Da, poți să-l controlezi. Nu. Îl are Maro. Belong to a clan. Nu. Table in... Nu. Mario Atletic. Bă... Probabil... Bolt. Nu știu ce înseamnă Bolt. Have a cell phone. N-are telefon. User character is a strange weapon. Nu. Are doar picior și pumni. Have a squeaky... Bă, nu. Da! Cred... Da? Nu. Bă! Yes. Da. Mario! Uite că l-a găsit! Wow! L-a găsit. Nu-mi vine să cred că l-a găsit pe Mario. Foarte tare că l-a găsit pe Mario. Bravo, Akinator! Te felicit! Eu nu mai știu ce să... Nu știu ce să mai... Căutăm. Ce căutăm? Nu vine în cap ce să căutăm. Căutăm Coca-Cola. Exact. Yes. Da. Foai, 197.000. Wow. Play again. Căutăm Coca-Cola. Nu. A mail. Nu. Yes. Du-te, mă, de aici. Nu. Nu știu ce. Live in a house, I'll buy high... Nu. Ugly nasty. Nu, mă. Nu. Live with you. Da, trăiește cu mine Coca-Cola. Nu. Nu știi să numeri până la 3. Crazy challenge. Do your character do crazy. Nu. Something I know because nu știi? Nu. Hai să-l căutăm. Hai să mai încercăm să căutăm pe Megalodon din nou și după aia încheiem. Caracterul nou. Da. Nu. Don't know. Da, există și Megalodon, ce? Nu. Deci nu. Naked. Nu. Don't know. A real person. Yep. Mă, asta e o întrebare. Nu e o persoană, e un Nu. Da? Nu? Băi, greu. Nu merge pe 4 picioare.
trăiește în apă. Nu. Nu. Yes. Nu. Bă, frate! Dă-te! Ființele dă-n apă, dar pe Megalodon nu îl găsește, oameni buni. Ok, cam atât cu acest episod. Sper că v-a plăcut. Nu uitați să apăsați butonul de like. Și noi ne vedem data viitoare. Pa, pa!